Bună! Mâine am să urc mesajele de la Îngerii Iubirii pentru acest an. Au ieșit 3 cărți și am înțeles că sunt 3 grupuri diferite. Primul grup va fi reprezentat de Malachită. Al doilea grup va fi reprezentat de Fluorită. Va trebui să vă lăsați influențați sau atrași de o piatră. Și al treilea grup va fi reprezentat de această piramidă. Sau vă puteți face 3 bilețele pe care să scrieți 1, 2, 3 și să le extrageți ca dintr-o tombolă. Primul grup este reprezentat de această carte. Al doilea grup va fi de Florită, reprezentat de Florită este această carte, iar al treilea grup reprezentat de piramidă corespunde acestei cărți. Așa că mâine mesaje de la Îngerii Iubirii.